Uneori, nimeni nu te susține, nu pentru că nu meriți, ci pentru că drumul tău nu mai seamănă cu al lor. Este momentul în care tăcerea devine grea, în care nu mai primești semne, nu mai primești răspunsuri, doar pași și îndoială. Curajul nu înseamnă să nu-ți fie frică, înseamnă să continui, chiar și cu frica lângă tine, să mergi mai departe fără aplauze, fără încurajări, fără promisiuni. Sunt zile în care singura ta forță este faptul că nu ai renunțat ieri și nopți în care te întrebi dacă merită. Dar ceva în tine știe, nu vorbește, nu explică, doar te ridică. Puterea de a merge mai departe nu se vede, se simte, în pașii făcuți încet, în respirația adâncă, în decizia tăcută de a nu te abandona. Când nimeni nu te susține, înveți să fii sprijinul tău. Și poate nu acum, poate nu mâine, dar într-o zi vei înțelege că tocmai atunci când ai fost singur, ai devenit puternic. Dar faptul că o vezi acum înseamnă că vindecarea a început. Acesta a fost doar începutul, din psihologia vindecării. Pentru mai multe capitole, pentru mai mult adevăr, te aștept pe canalul meu, un pas mai departe. Povestea continuă.